În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Împărate Ceresc, Mântuitorule, Sfântul Adevărului, care pretutindele ești și Tatăle Mânești, Mesie Bunătăților și Redătorule de Viață, vino și te așează în noi și ne curățește de toată dimensiunea și mântuiește unul sufletele noastre. Mărire cu cele de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni cu bunăvoire, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Fecioară Maria, Mama Bisericii. Sfântă Fecioară Maria, ajutorul creștinilor. Sfânt Iosif, patronul eparhiei noastre. Sfinte Mare Martir și purtător de biruință Gheorghe. Sfinte Anton de Padova. Toți Sfinții și Sfintele. Să ne binecuvinteze și să ne lumineze. Atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Spiritul Sfânt, să ne ferească de orice rău, să ne conducă la viața cea veșnică. Lăudat să fie Iisus Hristos! De aceea,
am dorit să mă opresc în aceste trei zile asupra lucrului de forță al credinței noastre, dacă putem numi așa, patima mântuitoare și învierea Domnului. Așa cum recităm în crezul nostru la fiecare sfântă jertfă liturgică, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a treia zi a înviat după Scriptură. Vom face aceste meditații pornind de la marele dar pe care omul l-a primit de la Dumnezeu încă dintr-un început, darul libertății personale și individuale. Libertatea noastră este însă în directă legătură cu încrederea noastră în Tatăl Ceresc. Experiența vie a Sfinților, dar și a martirilor și mărturisitorilor de credință, constituie un exemplu de trăire a libertății credinței ca și drum de mântuire. Căci martirii, în particular, și-au oferit viața lui Dumnezeu fără a dori sau a cere altceva decât să împlinească voința lui. Ce au primit în schimb? Au primit un mare har, acela de a se bucura de o imensă și profundă libertate, pe care nimeni și nimic nu le-ar fi putut lua, și anume libertatea credinței. Dacă, sigur, citatul de început al Sfântului Apostol Pavel ne invită să credem și noi în vestea învierii, mai cu seamă în acest an al credinței, și acesta a fost poate primul subiect pe care am dorit să-l abordez în acest timp de pregătire. Un al doilea care a hotărât tema aleasă pe care ați văzut-o, libertatea credinței, libertatea de a alege binele în aceste trei zile, a fost și un episod pe care l-am citit în volumul autobiografic Lanțul și Teroare a preasfințitului arhiepiscop Ioan Toscan. Și anume, în mod precis, momentul în care răspunde ferm anchetatorului care venise pentru un scurt dialog, așa cum se proceda din când în când pentru a-i ispiti. Și l-a întrebat direct pe preasfințitul Ioan: preasfințite, dar nu ați săpătat de închisoare? În total a făcut 15 ani de închisoare, în cele mai dure închisori din țara noastră, între care Sighetul, Jilava, Gherda, și poate este suficient pentru cei care știu ce înseamnă acest închisor și regimul lor. Nu te-ai săturat de închisoare? Și atunci vreau să îți răspunde cu acest cuvânt pe care am rugat să fie scris și pe imagine: cel mai mare bun al omului pe Dumnezeu, mântuirea sufletului și credință, este libertatea. Și eu, ca orice ființă de pe lume,
o doresc din suflet. Dacă totuși nu accept condițiile dumneavoastră de a fi pus în libertate, veți înțelege că am ceva care prețuiește mai mult decât viața. Este credința în Dumnezeu. Acest discurs asupra libertății pe care le găsim sub diferite forme și la ceilalți martiri și mărturisitori ai bisericii noastre, biscopi, preoți, călugări, călugărițe, laici și nu numai la ei, ne invită să înțelegem că, paradoxal, acești oameni deținuți osândiți prizonieri erau foarte liberi. Erau foarte liberi interior, în alegerile lor, în credința lor. Un alt discurs foarte frumos, cu o întrebare asemănătoare, nu vrei să devii liber? Iar răspunsul a fost pe măsură, eu sunt liber. Voi nu sunteți liberi. Eu sunt liber pentru că am spus ce am crezut și de aceea m-am făcut aici. Voi să nu puteți spune ceea ce credeți. Voi trebuie să spuneți ceea ce vă spun șefii voștri. Ceea ce vă comandă ei. Și, într-adevăr, așa era. Vedeți, paradoxal, cei care păreau liberi erau foarte constrânși, iar cel care era în celula de 2 metri pe 2 metri era foarte liber în credința lui. Ce este, de fapt, libertatea, darul libertății? Puțini oameni știu cu adevărat. Majoritatea dintre noi, oamenii, avem momente când ne simțim liberi. Dar adeseori, darul libertății este foarte rău înțeles, chiar și în zilele noastre. Și cât de puțini sunt oamenii cu adevărat liberi întotdeauna. Dincolo de constrângeri sau suferințe, libertatea și bucuria noastră creștină, că este aceasta, vorbim evident, este în strânsă legătură cu viața noastră de credință. Un adevărat credincios creștin nu poate fi decât liber. Și cât de frumos este să fii liber în Domnul. Să fii liber să faci voința lui Dumnezeu. Să fii liber să alegi întotdeauna bine, frumos, adevărul, dreptatea. Și să le poți mărturisi prin viața ta. Iubiți credincioși, sub acest semn, începem itinerarul acestor zile, mergând în paralel cu articolele simbolului credinței. Astăzi vom aborda prima dintre aceste trei teme, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, și vom asculta în continuare lectura Evangheliei de la Ioan, capitolul 19, asupra căruia ne vom opri în mod particular în această zi.
luăm, să luăm aminte. Atunci Pilat a luat pe Iisus și a poruncit să-l bată cu biciul. Și ostașii, împletind cu lună de spini, au pus pe capul lui și l-au îmbrăcat cu o mantie roșie și, apropiindu-se de dânsul, ziceau: Bucură-te, împăratul iudeilor! Și-i dădeau palme. Deci a ieșit iarăși afară Pilat și a zis către ei: Iată, vi-l aduc afară ca să știți că nu găsesc în el nicio vină. Deci a ieșit Iisus afară, purtând cununa cea de spini și mantia cea roșie. Iar Pilat a zis către ei: Iată omul. Dar când au văzut că petenile preoților și slujitorilor au strigat zicându-i: Răstignește-l, răstignește-l! Pilat le-a zis: Luați-l voi și-l răstigniți, căci eu nu găsesc în el nicio vină. I-au răspuns iudeii: Noi lege avem și după legea noastră trebuie să moară, căci s-a făcut pe sine Fiul al lui Dumnezeu. Deci, când a auzit acest cuvânt Pilat, mai mult s-a temut. Și a intrat iarăși în pretoriu și a întrebat pe Iisus: De unde ești tu? Iar Iisus nu i-a dat niciun răspuns. Atunci Pilat i-a zis: Cu mine nu vorbești? Oare nu știi că am putere să te eliberez și putere am să te răstignesc? Iisus a răspuns: Nu ai avea nici o putere asupra mea dacă nu ți-ar fi fost dat ție de sus. De aceea, cel care m-a dat în mâna ta, mai mare păcat are. De atunci Pilat căuta să-l elibereze, dar iudeii strigau și ziceau: Dacă îl vei elibera pe acesta, nu ești prieten al cezarului. Oricine se face pe sine împărat, stă împotriva cezarului. Când a auzit aceste vorbe, Pilat a scos pe Iisus afară și a șezut pe scaunul de judecată în locul lumit pardosit cu pietre, iar evreiește gabata. Și era ziua pregătirii Paștilor, vineri, pe la ceasul al șaselea. Și a zis Pilat iudeilor: Iată împăratul vostru. Dar ei au strigat: Ia-l, ia-l, răstignește-l. Să-l răstignesc pe împăratul vostru, i-a întrebat Pilat. Căpetenile preoților au răspuns: N-avem împărat decât numai pe cezarul. Atunci l-a dat lor ca să-l răstignească. Are multe de a
De când Biserica îl rostește în tradiția ei, alături de numele persoanelor de asigurări care sunt pomenite în acest text tradițional și de celălalt de asigurări, Fecioare Maria, mai apare un singur nume propriu. Și foarte interesant, nu este numele unui credincios, nu este nici numele unui apostol, este numele unei persoane care a avut un rol foarte important în patima și moartea prin răstignire a Domnului nostru Iisus Hristos. Poate ne întrebăm și noi astăzi, de ce numele celui al cincilea prefect, prefect roman, guvernator al provinciei Iudeea, Pontius Pilatus, a rămas sigilat în memoria Bisericii Creștine atât de puternic, încât îl rostim și astăzi în cadrul Sfintei Liturghii. Sigur, ne gândim în primul rând, probabil pentru că în acest fel arătăm încadrarea evenimentului în timpul istoriei antice. Istoria mântuirii se desfășoară în timpul istoriei umane, cu persoane, cu localități și cu evenimente concrete, cunoscute și rămase înscrise ca repere istorice veridice ale acelor momente în cronicile vremurilor. Sigur, acestea nu constituie atât de mult acum subiectul meditației noastre. În al doilea rând, însă, pentru că în momentul judecății lui Iisus, dacă putem numi așa, Pilat, prin decizia sa, ne arată o modalitate de a înțelege libertatea de alegere pe care Dumnezeu ne-o lasă nouă, oamenilor. Vă invit să încercăm acum să intrăm și noi în scenă. Și mai întâi ne vom opri asupra locului în care se petrece această acțiune. Sunt câteva imagini de la așa numitul loc pardosit cu pietre sau Gabata sau, în limba greacă, Lithostraton. Locul unde era pretorul sau scaunul de judecat al lui Pilat și unde a fost judecat și Iisus. Este un loc care se poate vizita, este inclus în cadrul circuitelor care se fac în Ierusalim, în cadrul pelerinajului în Țara Sfântă, sigur. Și pe aceste lese de piatră se văd anumite scrieturi, urme, lăsate de jocurile pe care le jucau soldații romani. Știți că se spune că jucau zarca la un moment dat. Ei bine, și aici se văd urmele acestor jocuri din vremea aceea. Este un lucru special pentru că, vedeți, în cadrul fortăreței numite Antonia, care era aproape de zidurile Ierusalimului, locul este practic un spațiu închis. De aceea este, spre deosebire de celelalte spații, aici aveți o vedere mai amplă, se vede și templul din Ierusalim. Deci, repet, în orașul Ierusalim, evident, drumurile nu erau pavate.
Însă acest loc, în mod special, era pavat cu lespezi mari de piatră, o lucrare care, sigur, fusese făcută de către armatele romane. În acel loc pe care îl vedeți, în partea dreaptă a imaginii, probabil s-a întâmplat scena despre care vorbim astăzi, respectiv din momentul în care Iisus, după ce a fost biciuit, este readus în fața lui Pilat, care, sigur fiind guvernator al provinciei, are dreptul să dea edicte și legi și, până la un anumit nivel, să judece diferitele acțiuni care îi se prezintă. Vedeți aici momentul în care Pilat îl prezintă pe Iisus în fața mulțimilor. Pătrundeți în scenă, Pilat, în rolul său de judecător, pretor, stă în picioare în locul numit Papatul Pietre, având alături pe celor scântit, biciuit și parzocorit de soldați, îmbrăcat, așa cum vedeți, în mantia roșie și încoronat ca împărat cu acea culmă de spini, tot în pajoc. Îl arată mulțimilor strigând cu milă și dispreț: iată omul. Sigur, am putea face o meditație numai asupra acestui cuvânt: iată omul. Pentru el este, de fapt, omul în excelență, omul Dumnezeu, omul răscumpărător, acela care a venit pentru toți oamenii. În fața acestui osândit, pare că mulțimea izbucnește într-un strigăt de ură, îi vedeți în partea de jos, și strigă ad literam: răstignește, și apoi răstignește-l. Răstignește pentru că doreau spectacol, doreau să vadă răstignire. Nu era important cine. Apoi însă strigă: răstignește, răstignește-l pe el, pe Hristos. Pilat atunci răspunde cu ironie, făcând însă și o declarație foarte clară: luați-l voi și răstigniți, căci eu nu găsesc în el nicio vină. De ce spun cu ironie? Pentru că Pilat știa foarte bine că iudeii, dragostele iudeilor, arhiereii, fariseii și ceilalți nu aveau această putere. Răstignirea era condamnarea la moarte pe care numai un tribunal roman putea face. Dacă era vorba, într-adevăr, despre un blestem, așa cum spuneau ei, s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu, pedeapsa, conform legii iudaice, era omorârea cu pietre. Aduceți-vă aminte de Ștefan, arhidiaconul Ștefan, protomartirul, primul martir al Bisericii Creștine. El este omorât cu pietre. Așa fi trebuit să se întâmple și cu Iisus. Despre judecata lui Iisus s-au scris foarte multe volume, sunt cursuri la universități pontificale cu acest subiect și răspunsul îl cunoaștem cu toții.
noi suntem cei care păstim. Deci, pe de o parte, această ironie a lui Pilat, luați-l voi și răstigniți, pentru că nu puteau să o facă. Pe de altă parte, Pilat spune limpede, nu găsesc în el nicio vină. Deci este nevinovat, ca urmare de eliberare. Deși, în prima parte, fusese biciuit, tot fără a avea vină. Atunci iudeii merg mai departe și îl acuză cu acea acuză supremă a lor, s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu. Pilat se înfricoșează, deci problemele de credință Pilat nu intră. El vrea să fie plăcut iudeilor pentru că avusese deja o revoltă și zvonurile care ajunsese de la Roma nu-i făceau deloc cinste pentru că înnăbușise acea revoltă cu armatele sale în sânge. Pilat înfricoșat atunci îl ia deoparte în pretoriu, în partea interioară a acestei clădiri, pe Iisus și îl întreabă despre originea lui. Vedeți, construcția în sine care are un fel de esplanadă publică, unde se făceau în general judecățile publice, dar are și o parte interioară, unii spun că Pilat ar fi locuit chiar în acea fortăreață, alții însă se întrebăre că locuia în altă parte. Și aici, în interior, oarecum în privat, îl întreabă Pilat asupra originii sale, de unde ești tu? Iisus nu răspunde. Tăcerea lui Iisus, ca și osândit, strânește parcă și mai mult curiozitatea lui Pilat. Iisus însă nu răspunde. Și atunci Pilat întreabă, mie nu-mi răspunzi, mie nu-mi vorbești, nu știi că am putere să te eliberez și am putere să te răstignesc? Este interesantă această frază. Cum un om poate să aibă putere asupra lui Dumnezeu, asupra Fiului lui Dumnezeu. Pilat, într-adevăr, consideră că destinul acestui osândit pe care îl are în fața lui, viața sau moartea lui, depind doar de libera lui alegere. El însuși, mai devreme, afirmase nevinovăția lui Iisus și chiar mai mult căuta să te elibereze despre textul Evangheliei de la Ioan. Aduceți-vă aminte un alt amănunt în Evanghelia de la Matei. Soția lui Pilat are un vis și îi trimite un bilețel și pe vremea aceea se întâmplă cu bilețele și îi spune să nu faci nimic dreptului acestuia. Pilat pare liber în alegerea lui, în judecata lui și chiar la un moment dat avem impresia că el căuta să-l elibereze. Unii interpretează că a fost dat spre biciuire și știu că biciuirea nu a fost deloc o joacă și apoi spre bajocură cu gândul că mulțimile se vor potoli. Dar nu a fost așa. Totuși, cu toate acestea, cu toată libertatea lui, cu toată puterea lui, Pilat nu va elibera pe Iisus
și o știe. Pentru că se teme de mulțimea agitată, mai cu seamă în acel moment în care se pomenește numele Cezarului. Chiar dacă iudeii fac o mărturisire pe care cu greu ar fi făcut-o un iudeu din vremea aceea, nu avem un alt împărat decât pe Cezarul. Vedeți libertatea oamenilor. Pentru că ne apropiem de Duminica Floriilor, se spune că mulți dintre cei care au strigat Hosana mai înainte și l-au primit cu acele ramuri de finic și au întins hainele pe jos ca în fața unui împărat, la interval de o săptămână aproape, au strigat, răstignește pedeapsa supremă, fără niciun fel de milă, fără niciun fel de sentiment, de culpabilitate în fața celuia care venise pentru a le oferi darul iubirii lui Dumnezeu. Spuneam, Pilat nu îl va elibera pe Iisus pentru că se teme de mulțime, se teme de revoltă și mai cu seamă se teme de un nou denunț la Roma. Într-un cuvânt, este frică de oameni. De aceea nu-și urmează glasul conștiinței care probabil îi spunea că acest om este nevinovat. După ce Pilat îi spune întrebările sale, Iisus îl atenționează fără însă a încerca într-un fel să influențeze decizia lui. Iisus nici o clipă nu a încercat să fugă de acest moment al patimilor. În clipa în care decizia a fost luată în grădina Ghețimanii, treacă de la mine paharul acesta, dar nu voia mea, ci voia ta să se împlinească, Iisus a mers fără împotrivire spre patima răsfătorătoare. Aici doar îl atenționează pe Pilat că puterea pe care o are, are o altă origine, nu este a lui. Provine de sus, deci ar trebui folosită ca un dar al celui de sus, în spiritul adevărului, al dreptății, al binelui și al calității. Pilat este într-adevăr liber să judece și fără verdictul său, fără sentința finală, nu se poate face nimic. El este practic judecătorul Tribunalului Suprem din acea zonă. Paradoxal însă, această judecată, dacă putem numi așa, nu se încheie cu o sentință proclamată explicit. Pilat nu va ieși să spună în fața mulțimilor, este vinovat, este vrednic de pedeapsa la moarte prin răstignire. Și Pilat, fără a spune nimic, îl predă
soldaților romani pentru a fi răstignit. Iar el face un gest care sigur a rămas și în tradiția folclorică atunci când cineva vrea să se degreveze de o responsabilitate, așa cum te curăți de murdăria de pe mâini, prin spălare, și Pilat cere apă și în fața mulțimilor își spală mâinile, spunând, nevinovat sunt eu de sângele dreptului acestuia. Cu alte cuvinte, îl consideră un om drept. Și totuși, el este de acord tacit cu răstignirea, cu moartea, deci cu răul, contrar adevărului pe care îl proclamă și în care conștiința lui crede. Pilat, așa cum spuneam, era într-adevăr liber pentru a alege. Și tocmai această libertate atrage cu sine responsabilitatea celui care acționează împotriva propriei conștiințe. Aceasta este, de fapt, marea problemă a lui Pilat. Sigur, răstignirea trebuia să aibă loc. Exista un plan al mântuirii. Nu aceasta este problema. Problema este că fiecare om în cadrul acestui plan este liber să acționeze în momentul în care trebuie luată o decizie. Liber a fost Iuda, liber a fost și Petru. Dar avem și un alt exemplu. Un alt exemplu semnificativ pe care aș vrea să vi-l pun în fața ochilor sufletului dumneavoastră. Ne aflăm în momentul răstignirii. Sunt trei cruci. Hristos, după cum spune tradiția, era în centru, iar de-a dreapta și de-a stânga nu erau cei care, în vremea trecută, au cerut să stea pe o parte și pe cealaltă, Ioan și Iacob, ci erau cei mai dulari. Adeseori, într-o icoană bizantină celebră în tradiția bisericii noastre, apare un personaj semnificativ, îl vom vedea după aceea, tâlharul care a fost răstignit de-a dreapta crucii lui Iisus, numit cam după secolul al XII-lea prin tradiție Dismas. Acest om, deși este un om lipsit de libertate, de orice demnitate, un osânit la moarte, el se arată în conștiința sa cu adevărat liber. Și el aude strigetele mulțimii. Și el aude la jocurile căpetenilor, iudeilor, dacă știu lui Dumnezeu, dă-te jos de pe cruce. Aude chiar și bajocura tovarășului său de suferință. Dacă tu ești Hristosul, mântuiește pe tine și pe noi. Dar
El are puterea, chiar răstignit fiind și în chinuri, să discearne corect binele de rău și să aleagă binele. Pentru a spune că nu se poate da vina pe conjunctură, pe lume, pe presiuni, pe impresiile altora. Iată exemplul celui care în câteva minute reușește să dobândească raiul. În primul rând, își recunoaște propriul păcat și face o scurtă invocație cu credere: pomenește-mă, Doamne, când vei veni în împărăția ta. Frumoasă rugăciune, care arată, într-adevăr, credința acestui om, credința lui în puterea lui Hristos. Acestea îi dobândesc raiul fericirii veșnice, dar nu la a doua venire, ci imediat, chiar în ziua aceea. Iisus, privindu-l, îi spune: astăzi vei fi cu mine în rai. Iată cum răspândește Hristos imediat alegerea vie a credinței de către tâlharul aflat în leanta crucii. Vedeți, în continuare, cum tradiția bizantină a reținut acest amănunt mai cu seamă pe icoanele numite ale judecății de apoi sau ale tuturor sfinților. Vedeți, întotdeauna în partea de jos apare alături de cei doi patriarhi, Avraam și Isaac, acel metaforic sân al lui Avraam, locul binelui, al fericirii. În aceeași zonă apare și un om îmbrăcat mai sumar și care deseori are chiar și o cruce bună. Îl vedeți în cealaltă imagine, undeva la rugirea prea Sfintei Fecioare Maria. Acela este tâlharul cel de-a dreapta. Vedeți și aici, celebra frescă de la Voroneț, cu judecarea de apoi, și îl vedeți de asemenea de la patriarhul Avraam, și în apropierea prea Sfintei Fecioare Maria, deja în rai. Poarta raiului este păzită încă de acel heruvim cu sabie viitoare, dar Petru este cel care deschide cu cheia porțile raiului pentru acel șir lung al apostolilor, al martirilor, al cuvioșilor, al Domnilor Bisericii și cei în primul dânsii care urmează să pătrundă în bucuria fericirii Raiului. Acel moment în care Pilat ar fi putut elibera pe Iisus, dar deopotrivă și momentul în care tâlharul răstignit
dobândește raiul sau fură raiul, cum se exprimau părinții bisericii, spunând că tâlharul a rămas tâlhar chiar și pe cruce, a reușit să fure până și raiul în câteva minute. Spun aceste momente rămân pentru fiecare dintre noi o atenționare asupra modului în care utilizăm libertatea noastră personală. De fapt, aceste momente spirituale se perpetuează în viața fiecăruia dintre noi. Căci nu există zi în care conștiința creștină să nu ne pună în fața unei alegeri, în privința unui har, în privința unei puteri pe care o primim de sus. Avem și noi libertatea de a recunoaște adevărul, binele, frumosul, dreptatea, de a le accepta sau de a le respinge, de a trăi conform conștiinței noastre și credinței noastre sau nu. Suntem cu adevărat liberi în pofida presiunii exterioare a lumii, a modei, a mass mediei, a colegilor, a prietenilor, a familiei, pe care poate prea adeseori dăm vina. Suntem liberi, da, dar suntem și responsabili. Pentru că tocmai această alegere liberă, conformă sau nu credinței noastre, va fi și criteriul judecății noastre. Iubiți credincioși, prin moartea sa pe cruce, Hristos ne-a dobândit tuturor harul răscumpărării. Însă pentru ca darul oferit pe cruce să devină mântuirea noastră, trebuie să ne punem și noi în fața omului ce stătea în fața lui Pilat, trădat, batjocorit, biciuit și abandonat, dar și în fața răstignitului de pe cruce, așa cum tâlharul de-a dreapta îl vedea. Să ne întrebăm, oare noi, prin comportamentul vieții noastre de creștini botezați, îl primim sau îl respingem? Îl salvăm sau îl acuzăm? Îl recunoaștem sau îl renegăm? Avem, într-adevăr, această libertate. Dar chiar și libertatea aceasta vine tot de la El. Iată, iubiți credincioși, cu numele guvernatorului roman, Pilat din Pont, apare, de fapt, în simbolul credinței pentru a ne descoperi misterul libertății noastre în fața credinței în Cel mort și înviat. Suntem și noi liberi înaintea lui Hristos, dar în fața acestei alegeri libere nu putem rămâne indiferenți în credință sau relativ la lume. Pentru că prin decizia noastră, fie
fiecare dintre noi își hotărăște de fapt acum veșnicia. Înainte de a trece la momentul cu întrebările pe care am încercat să le propun, în primul rând, asupra adevărului de credință, asupra indiferentismului nostru în credință, asupra relativismului nostru, asupra modului în care știm să ne cultivăm credința noastră, vreau să vă spun o povestioară pe care probabil nu vă mai aduceți aminte, cu acel explorator care se spune că dorea să meargă în junglă. Era un mare iubitor și cunoscător de plante, de natură, dar era un mare ateu. Și așa cum se obișnuiește, și-a luat dintre băștinași câțiva pentru a-i duce aparatele care le avea, sigur, și celelalte ustensile, tot ceea ce era necesar pentru câteva zile pe care urmau să le petreacă în acea jungă. Și cum mergeau pe drumul, unul dintre băștigași, povara în spate, privind în jurul său, tot timpul exclama și-și făcea semnul cruce. Și la un moment dat, exploratorul, vădit, deranjat, l-a întrebat, ce faci, de ce tot timpul spui ceva și faci semnul acesta? Și atunci băștinașul, oarecum încurcat, i-a spus, zice, eu mă rog. Păi zice, de ce te rogi? Păi zice, mă rog pentru că-L văd pe Dumnezeu. Și de unde-L vezi? Păi zice, îl văd în fiecare floare frumoasă pe care o văd. Și atunci spun, Mare ești, Doamne, și fac semnul crucii. Păi zice, cum îl vezi tu pe Dumnezeu într-o floare? Păi zice, nu, floarea pentru mine este un semn al prezenței lui Dumnezeu. Pe Dumnezeu îl văd, dar floarea pe care a făcut Dumnezeu, atât de frumoasă, o văd. Nu, deci astea-s prostii. Prostii sunt prostiții. Pierzi nu, zice, nu, încetează cu asta. Și s-a dus supărat mai departe. Și a venit apoi seara. A venit seara, au pus corturile și, sigur, corpul cel mare al exploratorului și de corpul mai mici unde erau ceilalți. Dar s-a întâmplat că în acea noapte a trecut prin apropiere un leu. Din fericire a mers mai departe. Și a doua zi de dimineață, în clipa în care exploratorul s-a trezit, a văzut în jurul cortului, pe pământul proaspăt stropit de rouă, urmele clare ale unui leu de o greutate apreciabilă. Și sigur a început să tremure cu frică. S-a dus repede la băștinaș,
Sigur, ei cunoșteau mult mai bine aceste urme și l-a chemat, vino repede, pentru că este un leu de apropiere. Și nasul s-a ridicat și a întrebat, niciunde, că nu e niciun leu. Nu, nu, zice, vino aici să-ți arăt urmele. Și arată cu urmele de pe cort și păstrașul atunci, sigur, cu urmă de ironie, a spus, prostii, lăsați niște urme pe nisip. Eu nu văd niciun leu, cred că este un leu aici, dacă nu văd. Exploratorul a rămas uimit și atunci a continuat. Vedeți, în urmele animalelor credeți, dar în urmele lui Dumnezeu nu credeți. Iubiți credincioși, să credem în urmele lui Dumnezeu, în viața noastră și să încercăm prin alegerile pe care le facem să putem să împlinim voința lui Dumnezeu. Să citim aceste semne, să le înțelegem și să primim voința lui Dumnezeu. Ne oprim aici. Vă invit în continuare să priviți aceste întrebări. Nu știu în ce măsură se vede și din spate, dar reușiți să vedeți aceste texte. Dacă se poate mai mare imaginea. Prima întrebare pe care vreau să o pun, să ne întrebăm dacă noi, ca și creștini botezați, cunoaștem principalele adevăruri ale credinței noastre creștine. Și sigur, acestea ar fi bine să le cunoaștem pe deloc. Simbolul credinței, cel din tâi pe care le citeam la fiecare liturghie, apoi cele 10 porunci divine, cele 5 porunci ale Bisericii, care sunt oarecum regulamentul nostru de viață creștină, apoi cele 7 sacramente, izboare de har și principalele rugăciuni creștine, așa cum apar ele în cărțile de rugăciune, Tatăl nostru, Născătoare de Dumnezeu sau Marie, Împărate Ceresc, de asemenea Treime și celelalte rugăciuni numite Începătoare. A doua întrebare, există adevărul de credință pe care nu le accept sau de care mă îndoiesc sau despre care nu știu nimic? Pentru a putea răspunde la această întrebare, luați simbolul credinței pe articole și întrebați-vă dacă înțelegeți bine ce înseamnă fiecare articol din simbolul credinței. Cum încerc să-mi completez cunoștințele despre credința și biserica mea? Atenție, în paranteză spun, pentru că îndoiala la credință sau neacceptarea adevărului de credință, așa cum veți vedea săptămâna viitoare, la celebrațiile care se vor face, sunt păcate împotriva credinței care trebuie mărturisite. Păcatele împotriva credinței fac parte dintre păcatele împotriva Spiritului Sfânt, pentru că sunt păcate împotriva Harului. De aceea sunt păcate grave. A treia întrebare. Să încerc să demorez din viața mea trei momente când am făcut o alegere liberă, bună și trei momente când am făcut o alegere greșită. Ce am simțit în sufletul meu
ce ne-a spus conștiința în prima situație și în a doua situație. Care sunt criteriile de bază cărora fac alegeri în viața mea? Gândiți-vă la primele trei criterii, cele mai importante. Cine îmi spune ce să aleg? Mama, tata, soțul, copilul, ziarele, radioul, televiziunea? Sau poate există și alte soluții. Ce mă poate influența să-mi schimb alegerile făcute? Întrebarea cincea. M-am rușinat vreodată de credința mea, de faptul că sunt creștin, creu, catolic. Aici, sigur, există diferite forme de manifestare, de la a nu-mi face cruce plecând din fața bisericii, până la a fi efectiv rușine să mărturisesc confesiunea, sau chiar să-mi fac semnul crucii în fața altor persoane sau în fața unui mediu ostil. Practic, adevărul de credințe cunoscute, deci nu este suficient să le cunosc, să le proclam. E nevoie să le trăiesc. Pentru că aici este o problemă foarte actuală, o întâlnire la ultima întrebare. Multă lume, nu dăm detalii de apartenență socială, spun, știți, și eu sunt greu catolic, dar sunt nepracticat. Nu se poate. Ori ești creștin botezat, și aceasta înseamnă că nu poți să nu fii practicant, ori dacă nu ești practicant, înseamnă că nu ești creștin. Nu există creștin nepracticant. Este ca și cum ai spune, sunt creștin, dar nu sunt creștin. Sunt călugăr, dar de fapt nu sunt călugăr. Nu poți să fii și așa. Ori ori. Hristos spunea unui pragmatic, nu puteți sluji la doi domni, și lui Dumnezeu și mamonii, Dumnezeului materiei. Era o întrebare a șasea, practic adevărul de credință cunoscute, mă simt în deplină comuniune cu biserica, eparhia, parohia din care fac parte este o întrebare importantă. Nu este suficient numai a spune sunt creștin, greco-catolic, pentru că așa îmi scrie în actele mele sau pe certificatul de botez. Nu. Trebuie să existe o comuniune cu Biserica Catolică, cu eparhia din care fac parte și cu parohia. Indiferent dacă aleg să mă duc din când în când și la alte sfinte liturghii, duminicale, de exemplu, dar comunitatea de bază a unui credincios este și rămâne întotdeauna parohia. Acolo sunt registrele, acolo este matricola fiecare. De aceea, punctul principal de reper este parohul acelei parohii. Pentru că suntem în anul al doilea dedicat familiei ca și neam al credinței, îmi educ familia în spiritul credinței, am în casă un colț de rugăciune, un crucifix, o Biblie, o imagine mioasă. Aici, apropo de crucifix,
pentru că multă lume nu numai că se rușinează în semnul crucii, dar mergând pe firul secularist al Marii Europei Unite, sigur că se rușinează să pună chiar și la locul de muncă sau în clasă, în școli, se consideră o ofensă adusă libertății religioase. Adică, în numele libertății credinței, scoateți crucile. Toți sunt liberi să creadă ce vor, creștini nu. De câte ori ne rugăm împreună întreaga familie? Este ceva important. Căminul familiar nu trebuie să fie un cămin sfințesc. Nu trebuie să fie nici un hotel. Trebuie să fie o comunitate apropiată de comunității monastice. Pentru că Sfântul Ioan Blădeaua, ca și Sfântul Vasile cel Mare, în scrierile lor, aseamănă familia cu comunitatea monastică. Rugăciunea făcută împreună, toți membrii familiei, este cea care dobândește har, coeziune, putere pentru familie. Este important să vă rugiți în programul zilnic, rugăciune făcută împreună, așa cum comunitățile monastice au timp de rugăciune împreună, timp de masă împreună, timp de relaxare împreună, este vocația familiei. Dacă fiecare merge în partea lui și se întâlnesc doar la televizor în fața meciurilor internaționale sau altor filme trecătoare, ne întrebăm ce fel de familie creștină este aceea. Luptați pentru a fi împreună. Ultima întrebare. Ce sfat aș da eu ca și creștin unei persoane care se declară creștin nepracticat? Consider că deja am abordat acest subiect. Vă las libertatea deciziei, pentru că cu siguranță aveți și împrejurile voastre în societatea în care trăim numeroase din nefericire asemenea persoane. În continuare, v-aș invita să reflectați asupra vieții dumneavoastră, libertatea credinței mele, libertatea de a alege binele. Și cu noi să rămână întotdeauna, acum și în lumea și în vecii vecilor.
Amen.